Deci faceți lumea, a venit cu partea a doua din Skywars. Episodul 2. Și tot încerc să câștig. Cum ați văzut, am mai făcut câteva meciuri și le-am câștigat și pe alea. Dar nu prea are rost să vă spun. De ce am făcut un buton? Nu știți. În fine, cum am istericat eu și am început să nebunesc, nu-i musa să vă spun. E foarte greu chestia asta. De-aia trebuie să știți să vă jucați chestia asta. Că altfel faceți ca mine. Vedeți voi? Coptilaș, vedeți? Am uitat apășul, dar am jos. Doamne, deci așa coptin am mai văzut în viața de la mine, din cap și de la... Așa. O să încerc să fac din ce în ce mai mult ca baston. O să-mi trăiască 11 bucăți, atâta. Of, bată-te în cap, gamere. Și o să încerc să filmez fără să mă bată cineva la cap. Că dacă îl bate la cap, zice, bă, dar de ce mă bați la cap? Uite, pentru că m-ai bătut și tu la cap. Când eu am încercat să filmez. Vezi, din cauza aia. Da, am înțeles, mergi, dată că pac. Nu este o dracu. Da. Și știu că am făcut mai mult, dar chiar nu știu de ce am făcut mai mult. Uite, din cauza asta, cred. Uite, bă, și m-a ajuns fix la țană. Nu o să vrească chestiile astea. Bun. Aici o să sparg pe aici așa. Sparg pe aici așa. Încercând să nu mor. Nu înțeleg de ce să ducem încolo. Nu-i înțeleg pe fraierii ăștia. Oare merg așa?
Du-te în iadul, mătii! Oliver Star, ce ești? Ce fraier! Du-te morți, mame, ce-ar Aolea. Am uistu! Păi ia și despre asta vorbim. Despre aia și să ia de mine, bă, dar ăștia nu înțeleg un lucru. Bă, tata, te ia de mine, te ia de mine, bă. Rămâi cu chestia că te ia de mine. Știi că te ia de mine. Și de mine nu-i bine să te iei. Și uite așa mai mare și un fraier. Bă, eu așa l-am lăsat. Unde e vadă fraier? Hoia. Vedeți, și așa să câștigă un damage. Mersi. În fine, și aici se încheie și episodul 2. Hai, mai vorbim.